mai dă din ele la o parte, caută bine. Și plămânii unde sunt, mami? Cutia toracică. Oh, pupă. Cutia toracică, Dana. Și De Miara grijă. unde e? E doar... Arată. Iată. Tot acolo e. Hai, mai dă din ele la o parte, dacă nu vezi aici. Așa, mai răscolește-le. Poate găsești ceva ce-ți trebuie acolo. Ușor, așa, nu te grăbi. Hai. Dacă l-ai făcut, îl dai deoparte. L-ai făcut? Făcut. Dai deoparte. Bravo, unul e gata. Da? Mă nu fac. Ăla? Dar pora. Pune-l pe ăsta la altul aici. Ferma. Așa. Caută animăluțele de la fermă. Ia. Caută-le aici. Ce mai ai la fermă? Oițe Căruți. și căluți. Da. Și mai ce? Porci. Și porțișori. Da. Uite sunt. Pișorii astea. Și ce mai ai? De ce stins? Ca să-ți auzim pe tine aici așa ce zice ea. Și ce mai ai? De asta. Ia Și altceva? altceva. Cățel. Cățel? Da. E cățelie. Și altceva? Altceva. Mai dă-le la o parte așa, mai răscolește-le. Poate vezi altceva ce-ți trebuie acolo. Așa, câte una. Cucuță. Răcuță. Și ce mai trebuie băiatului acolo? Ce lipsește de acolo? Și este pisicuța. Pisi, zic. De pisicuța. Trebuie ceva. Uite-te bine. Ia. De așa, ușor. Și când vezi, uite de acolo când o vezi. Ai găsit? E gata al doilea. Bravo. Asta? Pune-l deoparte. Care vrei? Așa. Ce este ăla? E final. Nu e săbie ea. De multe picioare e asta. Dar ce este aia? Nu e săbie. Dar ce este? Peste. E pisicuță? Nu e peste asta. Nu e pisică de mare? Nu și Aia asta. roșie. Nu e pisică de mare? Nu e. E pisica e asta. Deci, aminat. Am văzut. Ami. Ce-ți mai trebuie? Uite pe ceva. Păi, mai caută, că trebuie să mai fie pe dedesubt, pe aici, uite. Răscolește-le un pic. Mai dă pe asta, uite, asta e peste aia, la altă. Dă-le la o parte așa, întinde-le bine. Hai să găsești ce-ți trebuie. Bravo, bravo. Câte mai ai? Câte ai făcut? Asta fac. Cât ai făcut? Băiatul? Multe. Păi câte puzzle-uri ai făcut acolo? Ia Câte ai aici? Ia numărele. E ocupat acum băiatul. Hai, ne numără băiatul după aia. Hărâtul. Sau hârtia
ia la scolipim după aia. Asta ce pe... Ce ai acolo? Am un fătan. Ce este? Un fătan e asta. Ufodan, elefant. Elefant e. Iubi! Asta fac acum. Păi pe ăla dacă nu-i făcut, lasă-l aici așa ca să vedem noi când e făcut. Așa. Asta ce pe... Ce ferma e asta? Ce este? Ce ferma e asta? Nu e ferma. Nu este ferma, nu. Dar ce este? Magazinul cu ce? Cu de toate. De toate, Cu dulciuri. toate. În primul rând, dulciuri a zis. Are fată și dulci, uite. Are de toate. Are. Și lapte are sau ce? Și fructe. Suc. Cașcaval. Nu are Cum n-are? lapte. El Poate vede nu. ce îi place lui. E suc ăsta. Suc E e suc, ăla, da. Are și porumb, ia uite. Suc și tort. El așa a văzut. Palele vede. Căptărat, du-te. Are și pâinică. Nu are și pâinică. Cum asta ce este? E pâinica aia? Pâinică. Aveți? Mai greșește Dana cu lapte, dar parcă nici așa. Pomera e acasă, dar... Nu apare pomelul, ăștia încă n-au învățat de pomel. Poate o să scoată și o să-ți aducă Moș Crăciun la an cu pomelul. Gata și ăla? Da. Mă, dar rapid mai ieși. Rapid e pachi. Ce? E rapid. Ești rapid, da? Da. Și îi spui moșului Patrick că astea sunt nimica toate pentru tine. Trebuie să aducă unul cu vreo 50 de piese. Ție trebuie să te aducă pentru copii mari. Pomelul aduce. Pentru oameni mari. Vrei cu pomelul? Da. Dacă găsești, o să-ți aducă. E O să-ți aducă iepurașul. A terminat. Bravo! Câte puzzle ai acolo? Multe, Cât ia numărele? multe. Hai să le numărăm. 1. 1, Păi uite acolo. Un atât. Cât e ăla? Doi. Zi, ce număr e ăla? 3, 4 5, și... 6! Yeah! Și